Bine v-am găsit și bine ne-am găsit și noi aici. Aș vrea să vorbim astăzi despre Michael și Beatrice, pentru că inevitabil apare întrebarea cine suntem noi și de ce suntem aici în online. Cu permisiunea ta am să încep cu mine, pentru cei care nu mă cunosc desigur. Sunt jurnalistă, pasionată de scris de la 12 ani, scriitoare, specializată în comunicare și public relation. Rolul meu și de această dată este acela de a pune întrebări, a comunica activ și interactiv cu tine, Michael. Atât de a pune întrebări, cât și de a afla răspunsuri. Pentru că eu, ca jurnalist, am căutat să aflu eu, în primul rând, răspunsuri existențiale, ca să le spun așa. Astăzi suntem aici amândoi pe principiul comunicării active și interactive. Mai în glumă, mai în serios, ne place să spunem că lansăm astăzi un ping-pong de idei, opinii, păreri adunate și transpuse prin filtrul propriei noastre experiențe de viață, acumulate teoretic sau practic, învățată pe parcursul anilor care au trecut de către fiecare dintre noi. Și iată că am ajuns și la tine. Cum ne-am cunoscut? Așa, un indiciu. În mediul online ți-am luat un interviu căutând răspunsuri la anumite întrebări. Pe care probabil le-ai și găsit. Da. Unele le-am găsit foarte repede, altele a fost nevoie de timp. Pentru că ai o capacitate pe care am putut să o deduc din întrebări și răspunsuri, iar acea capacitate a ta este de a aduce oamenilor conștientizare. Simplu fapt că te-am privit, ai adus o conștientizare în interiorul meu, momentan, s-a întâmplat și așa, sau a doua zi dimineața m-am trezit cu alte conștientizări. Aceasta este una dintre capacitățile pe care tu le ai native, ca să spun așa. De aceea, tot ceea ce vom vorbi noi aici va fi un fel de ping-pong, ne vom completa unul cu altul, eu având experiența practică, iar tu teoretică. Așa că am numit dialogul nostru ping-pong. Revenind la ideea aceasta de dezvoltare personală, deci aș vrea, după ce am făcut această introducere cu mine, despre mine, aș vrea să spui și tu care a fost traseul tău, drumul tău, cum ai ajuns la dezvoltarea personală, cât timp ți-a luat ca să ajungi aici, cum ai găsit acest drum și care este rolul tău, ce-ți dorești să realizezi și ce-ți dorești să faci pentru ceilalți oameni. Elementul noutate care îl aducem aici este și această dorință de a ajuta oamenii în mod activ și interactiv, dar mai mult o să spui tu. Așa că începe cu începutul, cu primii pași ai tăi. Îți mulțumesc, Beatrice. După astfel de introducere trebuie să recunosc că mă simt puțin flatat. Îți mulțumesc foarte mult. Păi, a început în felul următor. Stând așa și uitându-mă în trecut, în fiecare dată când sunt întrebat, mi se pune astfel de întrebare, mă uit în trecut și realizez că a fost un drum destul de plăcut, plin de surprize în mare parte plăcute, imprevizibil, în același timp și unul inspirațional aș putea spune eu. Și de fiecare dată când sunt pus să vorbesc despre drumul meu, despre acest lucru, tot timpul mă încarc așa cu energie pozitivă, adică devin așa, nu știu, parcă devin mai viu. Pentru că îmi face foarte mare plăcere să vorbesc despre acest lucru. Stau să-mi aduc bine aminte, încă de când eram copil mic, vedeam lucrurile diferit față de restul.
Și mă trezeam destul de des că tot ceea ce oamenii din jur îmi spuneau că bun, ceea ce vedeam eu, ceea ce simțeam, ceea ce spuneam și ce auzeam, îmi spuneau deseori și cei de vârsta mea, copii, și cei mai mari, scenariile tale par un pic așa ca în SF, adică sunt greu de crezut. Sunt greu de crezut ceea ce vezi, ceea ce simți, ceea ce auzi, ceea ce vrei să faci. Și atunci, văzând asta, am început să vină tot felul de conștientizări. Și atunci ce mi-am spus? Dacă sunt așa de diferit, hai totuși să aflu care-i treaba cu mine, sunt așa de diferit față de rest. Care-i treaba cu mine? Cine sunt? Bun, și mi-aduc aminte, eram anul 3 de facultate, ultimul an de facultate, la Facultatea de Științe Economice. Credeam că știu cine sunt, știu care-i treaba cu mine, ce caut pe pământ și așa mai departe. Dumnezeu hotărăște să-mi arate cum stă treaba de fapt cu mine. Și de ce spun asta? Noi ca și oameni trăim până în jurul vârstei de 30 de ani și credem că știm cine suntem, dar de fapt până în jurul vârstei de 30 de ani, cei mai mulți dintre noi suntem un conglomerat de programe, convingeri și valori preluate în foarte mare parte, 90% din ele sunt preluate de la prieteni, rude, din societate, adică sunt preluate de la alții și trăim până la vârsta destul de înaintată, 30, 35, 40 de ani, care noi credem că alea sunt ale noastre, acele convingeri, acele valori și așa mai departe. Ori treaba nu stă chiar așa. Și în momentul în care începi să te trezești, realizezi că, de fapt, astea nu mi-aparțin, nu sunt ale mele. Da, într-adevăr. Și am început să devin interesat de dezvoltarea personală. Și aici mi-aduc aminte, prima mea carte pe care am citit-o despre dezvoltare personală se numește Atitudinea este totul. Și această carte, deși este o carte ușor de citit, nu avea foarte multe pagini, dar era plină de exemple concrete din viață și de învățături care chiar au capacitatea de a-ți schimba traiectoria în viață. Încetul cu încetul, am început după asta să-l descoper pe Tony Robbins. Toată lumea. Tony Robbins este foarte cunoscut în întreaga lume. Mi-a plăcut ceea ce predă, ceea ce spune, pentru că el acoperă toate planurile vieții, inclusiv și cel spiritual, partea nevăzută. Bun, și am început să învăț de la el, să particip la evenimentele lui. Iar după aceea am început să mă axez mai mult pe partea nevăzută, pe partea spirituală. Iar în domeniul spiritual am început să și practic, să iau curs, să învăț, să merg la cursuri, să practic, să învăț. Între timp am ajuns să practic, să învăț să practic Reiki. Sunt maestru pe diverse sisteme, cum ar fi Reiki Usui, Reiki Karuna, Reiki Shambhala și pe radiestezie. Multe dintre aceste cursuri am făcut cu Dragoș Argeșanu și cu elevii lui, maestrii lui mai avansați. Iar pe parcurs am descoperit și o afinitate și o iubire și necondiționată față de meditație, actul de a medita. Iar meditația am studiat foarte mult meditația cu Joe Dispenza. El a fost cel care m-a ajutat să înțeleg mult mai bine ce înseamnă a medita și cum se face și la ce te ajută. Bun, și anii au trecut, mă trezesc după aceea că oameni cunoscuți sau necunoscuți încep să vină la mine, să spună problemele, dificultățile prin care trec și le spun. Și
de cele mai multe ori, aproape 100% din cazuri, ei, după ce veneau și mi se confesau, își spuneau problemele care ei le aveau, ei plecau de la mine liberi, mult mai liberi. Erau liniștiți, erau calmi, în acel moment pentru ei lucrurile deveneau foarte clare. Și chestia este că, văzând că ei sunt foarte atenți la ceea ce spun eu, iau notițe, în unele cazuri chiar luau notițe sau făceau ceea ce eu îndrumam să facă, am gândit în felul următor. Am realizat, wow, eu chiar am o influență destul de mare asupra oamenilor. Adică am abilitatea de a le schimba viața, de a le schimba mai mult sau mai puțin viața. Pentru că mulți oameni veneau, mă trezeam că mergeam în locuri necunoscute, în locuri în care n-am mai fost și veneau, se așezau lângă mine oameni pe care nu-i cunoșteam și fără să-i întreb ce faci, cum ești, cine ești, începeau să vorbească liber cu mine. Practic, ei se deschideau în fața mea precum aș deschide o carte. Văzând toate acestea, am zis că ar fi bine să folosesc aceste abilități, aceste daruri, pentru a ajuta pe oameni să se cunoască, să realizeze că ei nu sunt doar carne și oase, să se cunoască pe ei înșiși, să se elibereze de limitările, de convingerile greșite pe care au și să evolueze, să educe, să evolueze pentru a deveni o versiune mult mai bună a lor. Și trebuie să menționez că unul dintre locurile în care oamenii pot face acest lucru este Intuitiv Interactiv. Pe pagina de Facebook Intuitiv Interactiv, un proiect din care și eu și tu facem parte, avem ca scop comun educația și evoluția oamenilor. Pentru toți cei care sunt cu adevărat interesați de acest lucru, este, consider eu, locul optim în care oamenii pot beneficia de toate acestea pe care le-am menționat. Din experiența practică știu că în aceste vremuri pe care le trăim acum, nimeni nu se poate ajuta singur. Adică sunt multe explicații aici, despre ele vom vorbi altă dată, dar acesta este rolul nostru, rolul Intuitiv Interactiv, să interacționăm cu oamenii și prin intuiție să ajungem să trăim cu toții în bucurie și fericire pe pământ, acesta fiind sensul vieții, de fapt, sensul real al vieții, să fim bucuroși și fericiți de viață. Da, mulțumesc că ai punctat pe scurt toate cele spuse mai devreme și da, așteptăm întrebările oricui, cu drag, la Intuitiv Interactiv pe Facebook. Dar și aici pe canalul nostru de YouTube, Michael și Beatrice. O zi bună O tuturor! zi bună tuturor!